Mă gândeam la pilda aceasta, la întâmplarea aceasta, nu este o pildă, de fapt este un fapt real care s-a citit în această seară, văduva săracă. Acum, foarte rar se spune și se vorbește în bisericile noastre despre latura aceasta și mi-a plăcut cum a punctat fratele Iacoban, roada Duhului Sfânt, această creangă din cele 9 daruri, facerea de bine sau binefacerea, dărnicia, este o roadă a Duhului Sfânt. Acum, chiar vorbeam cu fratele Cristi ieri, problemele la noi în bisericile astea mai conservatoare. Știți, la școală, când eram în România, erau multe materii. Și era o materie, purtare, acolo erau toți de nota 10 la purtare. Dacă erai cu minte, în bisericile conservatoare se pune foarte mult accent pe purtare, cum ne purtăm, cum pozăm, cum ne văd frații, să nu ne vadă frații și încercăm să fim de nota 10, dar sunt mai multe materii ascunse, lucruri care nu se văd și chiar duminica trecută, fratele Liviu Piț vorbea despre dărnicia care trebuie făcută în ascuns ca să nu ne pierdem răsplătirea și Domnul să ne ajute. În seara aceasta vrem să vorbim puțin despre această întâmplare, să am câteva gânduri care Domnul mi-a pus pe inimă, să învățăm de la această femeie. Dacă ne uităm în Scriptură, Scriptura vorbește peste 2000 de versete care vorbesc despre bani și despre posesiuni materiale, multe din pildele Domnului Iisus, chiar și întâmplarea aceasta, poate ni se pare un pic exagerat, cum Domnul Iisus se uită, vine la biserică și se uită la coletă, cât pune fiecare în coletă. Din întâmplarea aceasta înțelegem, chiar versetul primul începe și spune că Iisus ședea jos în fața visteriei templului și se uita cum aruncă norodul bani în visterie. Mulți care erau bogați aruncau mulți și așa mai departe. Deci începe istorisirea cu faptul că Domnul Iisus a venit la adunare. Cum fac o paranteză, la noi merge coșul printre rânduri. Când am fost în Burundi, ei au așa un vas, un picior și un vas mare, îi spuse două, unul în dreapta, unul în stânga, și încep și vin în timp ce se cântă o cântare, printre rânduri vin și fiecare pune acolo, bagă mâna și dă drumul la bani. Și am văzut un gest la ei, la frații negri, când dau mâna cu tine din respect, pune și mâna stângă pe mâna dreaptă și dă mâna din respect. Și am văzut că și la coletă, când dă drumul la bani, pune mâna stângă pe mâna dreaptă și dă drumul, bagă mâna acolo și dă drumul la bani. Și când se citea, mi-am adus aminte de imaginea aceasta care am văzut-o acolo. Deci Domnul Iisus a mers la biserică în întâmplarea care am văzut-o, care s-a citit în această seară, s-a pus lângă cutia aceea în care băgau toți bani și lucrarea lui în seara aceea a fost să se uite și să vadă fiecare câți bani pune la coletă. Interesant lucru că Domnul Iisus nu numai că a văzut câți bani au pus, a văzut și câți bani ai rămas, câți au mai rămas acasă. Că spune Domnul Iisus că femeia aceasta, mă gândesc că nu a vorbit cu ea, dar Domnul Iisus cunoștea toate lucrurile, slăvit să fie numele Său. Și spune că femeia aceasta a dăruit tot. Înseamnă că nu i-a mai rămas nimic. Și spunea de alții care aveau mult. Deci Domnul Iisus, când vii la biserică, când pui bani la coletă, frații nu interesează, nu ne uităm, dar Domnul Iisus se uită la fiecare. Cât ai pus? Câți bani ți-au mai rămas acasă? Și am mai găsit un lucru care de multe ori mă gândesc la el. Isaia 55:2, de ce cântăriți argint pentru un lucru care nu hrănește? De ce vă dați câștigul muncii pentru ceva care nu satură? Deci Domnul Iisus se uită și pe ce ai cheltuit banii. Că dacă vii la biserică și spui că nu mai ai bani, pe frații convingi, dar de fapt nimeni nu te ia la întrebări. Dar Domnul Iisus, în suveranitatea Lui, El vede și pe ce ai cheltuit banii, de ce ai avut bani, de ce n-ai avut bani. Domnul să aibă milă de noi. Primul lucru care am înțeles este acesta, că Domnul cunoaște tot, slăvit să fie numele Său. Alt lucru ce înțelegem de la această văduvă săracă, din gestul ei,
comerț și-au dat ultimii bănuți, înțelegem că i-au înțeles, de fapt, căci tot ce avem este un dar de la Dumnezeu. Și Psalmul 24 spune că al Domnului este pământul cu tot ce este pe el, lumea și cei ce o locuiesc, căci El l-a întemeiat pe mări și l-a întărit pe râuri. Prin gestul ei, faptul cum o făcut dărnicea, înțelegem că au înțeles din Scripturi că tot ce are a primit de la Domnul, slăvit să fie numele Domnului. În 1 Corinteni 4:7 spune că cine te face deosebit? Ce lucru ai pe care să nu-l fi primit? Și dacă l-ai primit, de ce te lauzi ca și cum nu l-ai fi primit? Tot ce avem este un dar de la Dumnezeu. Felul cum ne apropiem de această lucrare trădează dacă credem sau dacă nu credem. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Un alt lucru despre această femeie, despre gestul ei, despre felul cum a făcut această dărnicie, ne arată unde este inima ei. Felul cum a dăruit ne arată unde era inima ei și în Matei, capitolul 6, de la versetul 21 spune cuvântul Domnului, pentru că unde este comoara voastră, acolo va fi și inima voastră. Ocul este lumina trupului, dacă ochiul tău este sănătos, tot trupul tău este plin de lumină, dar dacă ochiul tău este rău, tot trupul tău va fi plin de întuneric. Așa că dacă lumina care este în tine este întuneric, cât de mare trebuie să fie întunericul acesta? Nimeni nu poate sluji la doi stăpâni, căci sau va urî pe unul și va iubi pe altul, sau va ține la unul și va nesocoti pe celălalt. Nu puteți sluji lui Dumnezeu și lui Mamona. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Felul cum această femeie s-a apropiat de această lucrare și faptul cum o dăruit, o arătat unde este inima ei, în ce parte este înclinată. În Efeseni, capitolul 5, este foarte versetul 3, interesant, spune cuvântul Domnului, curvia sau orice altfel de necurăție sau lăcomia de avere, nici să nu fie pomenite între voi, așa cum se cuvine unor sfinți. Interesant că Pavel pune lângă curvie lăcomia de bani. Și în altă evanghelie, în altă traducere mai veche, am mai citit acasă, spune despre zgârcenie. Adică curvia e pusă lângă zgârcenie. Zgârcenie înseamnă când adun tot pentru tine, când îți închizi mâna față de alții. Și Apostolul Pavel pune păcatul zgârceniei lângă curviei. Foarte interesant. Dumnezeu să aibă milă de noi. În Timotei 6:10, 1 Timotei, capitolul 6:10, spune Apostolul Pavel, căci iubirea de bani este rădăcina tuturor relelor și unii care au umblat după ea au rătăcit de la credință și s-au străpuși sigur cu o mulțime de chinuri. Iar tu, om al lui Dumnezeu, fugi de aceste lucruri. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Căci iubirea de bani este rădăcina tuturor relelor. Acum, mai spuneam și altă dată, antidotul la iubirea de bani, la lăcomie sau la zgârcenie, este dărnicia. Dacă ne aducem aminte, în Luca, capitolul 5, întâmplarea când Domnul Iisus îl cheamă pe Petru, Iacov și pe Ioan, ne aducem aminte de pescuirea minunată, spune cuvântul Domnului că la porunca Domnului o arunca mrejele și spune că bărcile au început să se scufunde de așa mare binecuvântare. Deci când Dumnezeu a început să binecuvinteze pe Petru, ca să nu se scufunde, să nu se piardă din pricina binecuvântării, spune că au făcut semn tovarășilor lor și au început să dea din barcă, să dea și la alții. Ca să nu te pierzi, ca să nu ajungi
lacom de bani, iubitor de bani, dacă Dumnezeu te binecuvintează, trebuie să practici dărnicia. Trebuie să dai și la alții, cum se spunea de aici, și alții să se hrănească din binecuvântările tale. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Dumnezeu să ne dea multă înțelepciune. Știți, mulți spun, dacă Dumnezeu o să mă binecuvinteze, o să dau mai mult. Am citit o istorisire mică, spunea că un misionar îi spune la unul dintre cei convertiți, dacă ai avea 100 de oi, n-ai da 50 din ele pentru misiune, pentru lucrarea Dumnezeu. Știi foarte bine că aș da. Dacă ai avea 50 de oi, n-ai da 25. Cu siguranță știi foarte bine că ai da. Știi, misionarul continuă, dar dacă avea 2 oi, n-ai da una pentru lucrarea lui Dumnezeu. Și omul spune, nu-i corect, știi că acasă am 2 oi. De aceea mi-ai spus. Știți, dacă nu începem să practicăm din lucrurile mărunte dărnicia, nici când vom avea mai mult, nu vom practica, pentru că Domnul Iisus, când vorbește despre bogății, spune despre înșelăciunea bogățirii. Pentru că îmbogățirea este o înșelăciune și întrebați pe cel mai bogat om din lume dacă are destul și îți va spune că mai are nevoie. Mai are nevoie și cu cât Dumnezeu îți dă, vei vedea că mai ai nevoie, mai trebuie și aia, și aia, și aia. Dumnezeu să ne binecuvinteze, Dumnezeu să ne dea putere să înțelegem lucrarea aceasta dărniciei. Dărnicia mărturisește despre ascultarea pe care o avem față de Evanghelie. Dărnicia acestei văduve sărace nouă ne vorbește că au ascultat de Evanghelie și în 2 Corinteni 9:13 spune cuvântul Domnului, așa că dovada dată de voi prin ajutorul acesta îi face să-L slăvească pe Dumnezeu pentru ascultarea pe care mărturisiți că o aveți față de Evanghelia lui Hristos și pentru dărnicia ajutorului vostru față de ei și față de toți. Faptul că practici dărnicia, asta arată că asculți de Evanghelie. Slăvit să fie Domnul și Dumnezeu să ne binecuvinteze la lucrul acesta. Văduva aceasta săracă ne învață această seară că ea au ascultat de Evanghelie. Un alt lucru care mai învățăm de la această femeie, că nimeni nu este prea sărac ca să dea. Acum, pe vremea Domnului Iisus, cea mai grea situație pentru o femeie era să se găsească și văduvă și să fie și săracă. Faptul că erai femeie, nu puteai să mergi să muncești, erai foarte restricționată. Depindeai de un bărbat și dacă bărbatul îți murea și dacă mai erai și săracă și văduvă și nu puteai să mergi, nu era ca și în ziua de astăzi să mergi, femeile nu aveau dreptul să meargă să muncească oriunde și așa mai departe, erau foarte restricționate. Deci cea mai grea situație era pentru o femeie să trezească, este și văduvă și săracă. Și totuși femeia aceasta, văduvă și săracă, spune cuvântul Domnului că ea o dat tot ce a mai avut ca să trăiască. Și asta ne învață pe noi în această seară că nimeni nu este prea sărac ca să practice dărnicia. Dumnezeu să ne binecuvinteze, să înțelegem lucrul acesta. Alt lucru care înțelegem din Scriptură, alt principiu despre dărnicie este în 1 Corinteni, capitolul 15, Cât privește strângerea de ajutoare pentru sfinți, să faceți și voi cum a rânduit bisericilor Galatiei. În ziua dintâi a săptămânii, fiecare din voi să pună deoparte acasă ce va putea, după câștigul lui, ca să nu se strângă ajutoarele când voi veni eu. Ce am înțeles de la Pavel, că
era vorba tot despre o strângere pentru sfinți, organizată dinainte și Pavel le-a dat o rânduială și ce am înțeles eu că pentru credincios strângerea de ajutoare trebuie să fie o disciplină, adică Pavel le spunea, fiecare dintre voi să pregătească de acasă, în fiecare prima zi din săptămână, să vorbească cu soția, să uită cât am câștigat, asta din Domnul ce ne-a binecuvântat, suma respectivă e pentru strângerea Domnului, merge la dărnicie. Deci pentru credincios, cum spunea și fratele, ca o roadă a Duhului Sfânt, dărnicia trebuie să fie ceva, nu cum se întâmplă la noi de multe ori, ne uităm în portofel, vedem ce ne-a mai rămas și ce ne mai rămâne pune la coletă. Sau cum era o vorbă în România, bani de biserică, mărunțișul la ortodox erau bani de biserică. Domnul să ne dea multă înțelepciune această seară, să înțelegem de la această văduvă că dărnicia trebuie să fie o disciplină pentru credincios, trebuie să fie o roadă a Duhului Sfânt și Domnul să ne binecuvinteze. Alt lucru care mai înțelegem din Scriptură despre dărnicie, spune cuvântul Domnului că dărnicia pentru credincios care o practică cu inimă curată, fără gânduri, aduce binecuvântare din partea lui Dumnezeu, slăvit să fie numele Domnului. Spune cuvântul Domnului în Luca 6:38, dați și vi se va da, ba încă vi se va turna în sân o măsură bună, îndesată, clătinată, care se va vărsa pe deasupra, căci cu ce măsură veți măsura, cu acea vi se va măsura. În 2 Corinteni, tot Pavel spune 9:5, să știți, cine seamănă puțin, puțin va se cera, dar cine seamănă mult, mult va se cera. Fiecare să dea după cum a hotărât în inima lui, nu cu părere de rău sau de silă, căci pe cine dă cu bucurie, îl iubește Dumnezeu și Dumnezeu poate să vă umple cu orice har, pentru că având totdeauna în toate lucrurile din destul să prisosiți în orice faptă bună. Dumnezeu să ne binecuvinteze să înțelegem și această disciplină a credinciosului care se numește dărnicia. Spunea un tată fiului său, îi punea așa o întrebare, fiule, dacă ai 10 euro și dacă 3 euro îi pui la coletă, cu cât rămâi? Copilul a spus cu 7 și a spus greșit. Dacă dai 3 euro din aia 10 euro, rămâi cu 3 euro, pentru că aia 7 oricum îi cheltui și nu-i mai vezi. Dar ce ai dat lui Dumnezeu, aceea va rămâne până în veșnicii și te vei întâlni cu El, slăvit să fie numele Domnului. Dumnezeu să ne binecuvinteze să înțelegem în această seară, din această întâmplare, de la această femeie, căci trebuie să practicăm și acest lucru. Acum, spunea și fratele Mihai, este o înșelăciune a vremii noastre și lumea, vrem sau nu vrem, prin mass media și prin tot ce este în jurul nostru, ne spune că ca să fii fericit trebuie să deții ceva, o mașină, dacă se poate o casă, dacă se poate mai multe, dacă se poate contul plin, dar să știți că lucrurile acestea nu-ți aduc o satisfacție. De exemplu, vă spun în mod personal și mai mulți frați, de exemplu, dacă ți-ai comandat o mașină nouă, ești foarte bucuros când trebuie să aștepți până vine mașina aceea. O lună sau două și te gândești ce fain o să fie, cum o să fie, te uiți pe internet la review, pe YouTube, ce opțiune are și când ajungi și te bagi în ea, te uiți poate o săptămână și după aia e ca și celelalte. Tot mașină, mergi, vii și atât ai tot. Dar cea mai mare satisfacție pe care poți să o ai ca și credincios, mi-aduc aminte cu ani în urmă, când am trimis la o familie cu mulți copii o plasă de la Aldi cu dulciuri, care la noi se strică, să nu le bagă nimeni în seamă, m-a sunat mama aceea și plângeau copiii că nu au văzut în viața lor dulciuri. Vă spun că mai mare satisfacție nu este în lumea aceasta. Și alte lucruri. Și mi-aduc aminte și fratele Ionic o să vadă
Mă gândeam când am mers în Burundi, dacă ne uităm așa pe Google și cauți clasament la cele mai sărace țări, sunt 3 care se bat cea mai săracă țară din lume. Burundi, Republica Central Africană și mai încă o țară tot din Africa. Astea 3 sunt cam pe ultimul loc, cele mai sărace țări din lume. Și când mergi acolo, vorbeam cu fratele Cornel Avram, scopul lor pentru care au făcut campusul de misiune în această țară este să meargă cu Evanghelia în această țară, este să ajute cât pot oamenii de acolo, dar mai are un scop să ducă tinerii lor din America, care sunt ca și copiii noștri, sătui de toate, mofturoși și așa mai departe, și în fiecare an adună câte un grup de tineri, merg acolo o săptămână sau 2 săptămâni și au un program bine stabilit în care fac ajutorări, iau copii, invită copiii, le predică Evanghelia, le dau să mănânce, fac tot felul de activități și spunea lucru care e cel mai marcant pentru tinerii lor, în ultima zi, fiecare tânăr ia un copil care a venit și să face spălarea picioarelor la copiii aceia negri. Și când merg tinerii noștri, spunea fratele Cornel din America, și când încep să spele picioarele la un copil negru care nu are păpuci, să-i vezi picioarele bătătorite, crepate sau cu răni, și li se dă o pereche de păpuci noi, îi mișcă la inimă și pleacă înapoi cu alte gânduri. Altfel pleci și, cum spunea și fratele Mihai, când ești nemulțumit sau când se pare că nu-ți merge bine, ia-ți bilet, dar nu te du în stațiuni din astea, acolo unde merg cei mai bogați oameni. Du-te într-un loc de săraci, și în România, îs atâtea locuri și lângă noi, să vezi oamenii care sunt mai săraci decât tine, să vezi cum te vindeci. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Dumnezeu să ne dea multă înțelepciune, să înțelegem că și la această lucrare Dumnezeu ne cheamă să o facem cu bucurie. De multe ori pentru noi, și spuneam în dreptul meu, pentru noi cheltuim și facem multe lucruri, dar Dumnezeu spunea în cuvânt că o lăsat și tot timpul vor fi săraci, tot timpul vor fi lucrări de care trebuie să ne ocupăm. Dumnezeu să ne dea multă înțelepciune și în această lucrare a dărniciei să putem să ne implicăm, să putem să fim perseverenți, să putem să dăruim cu bucurie. Acum este foarte greu ca și slujitor să vorbești despre aceste subiecte. Noi nu avem niciun câștig, nici fratele Ionică, fiecare ne-am plătit biletele și plecăm cu bani de acasă ca să cheltuim pentru lucrarea lui Dumnezeu, dar este foarte frumos ca și biserică să ne implicăm cu toții și chiar poate în viitor, dacă vom putea, măcar că este o cheltuială pentru bilete, spunea fratele Cornel, și din Belgia putem să organizăm cu tinerii, să facem o ieșire de o săptămână sau 10 zile, ia un program bine stabilit, cu învățătură, cu tot, și putem să ne implicăm. Și spunea el, fiecare tânăr care merge acolo vine schimbat și nu poți să mergi să vii cum ai venit. Dumnezeu să ne binecuvinteze, Dumnezeu să vă răsplătească fiecare cu efortul care ați făcut în această seară și Dumnezeu să vă înmulțească de 100 de ori cum numai El poate. Slăvit să fie numele Domnului. Rămân la aceste cuvinte și zic, Domnul să vă binecuvinteze. Amin.